Clubul Steaua este clubul de suflet al meu, chiar dacă prima dragoste a fost Universitatea Cluj, unde m-am lansat în sportul de mare performanță. Clubul Steaua a reprezentat concretizarea acestui drum în sportul de mare performanță. Prima zi la Steaua a fost foarte emoționantă, pentru că am venit de la Cluj în clasa 12-a la București și implicit la Clubul Steaua, unde am avut parte de o primire de suflet, pentru că în conducerea clubului la acel moment erau niște oameni cu mare experiență în sport și care întâmplător au fost și antrenori ai tatălui meu, care a făcut atletism de performanță la Steaua. Pe undeva hotărârea și faptul că am decis să vin la Steaua a contribuit în mare parte acest colectiv de oameni deosebiți. Pentru Clubul Steaua, cel mai mare rezultat pot să spun că a fost medalia de bronz la Olimpiada din 1980. Sigur, este pentru voleiul românesc, iar la nivelul clubului, cel mai bun rezultat a fost un loc 2 în Cupa Campionilor, unde am pierdut, să zic dramatic, dar am pierdut. Fără să vrem, bineînțeles, ar fi fost frumos să ne întoarcem și noi cu o medalie de aur la finala Cupei Campionilor, dar nu s-a putut. Au mai fost și alte participări în Cupa Cupelor, cum era atunci denumită, toate cu locul 2, așa că, din punctul ăsta de vedere, e un regret că ne-am limitat numai la locul 2. Cel mai important lucru învățat la Steaua a fost să fii om, să muncești și să ți se respecte munca. Sigur, e foarte ușor să ai derapaje, dar important este să rămâi pe linia pe care ți-ai impus-o și să îți atingi obiectivele pe care, bineînțeles, le-ai avut din plecare. Prin venirea la Clubul Steaua nu puteai să te mulțumești cu puțin. A contribuit foarte mult pentru că îți dădea perspectiva zilei de mâine. În sensul că după ce terminai activitatea sportivă, de bine de rău aveai un loc de muncă. Era o onoare să fii la Steaua. Aici vreau să spun, în momentul în care am venit la Clubul Steaua, comandantul de atunci, colonelul Pandele, mi-a spus: "Bă, băiete, ai venit la noi, foarte bine. Dar, zice, trebuie să-ți faci o școală, pentru că oricând se poate întâmpla un accident și trebuie să ai ce să mănânci." Și din punctul ăsta de vedere a fost un om deosebit și ca un părinte. Toată lumea, când auzea de Steaua, ziceau: "Bă, nu prea avem șansă cu ei." Sigur, lucrurile în timp s-au mai schimbat și mentalitatea altora vis-a-vis de Clubul Steaua nu mai e chiar așa cum era, nu mai este respectul pentru Clubul Steaua și e dureros pentru noi din familia Steaua, este dureros să simțim un feedback negativ. La mulți ani, multe rezultate bune, numai bine din tot ce se poate în lume. Forța Steaua! Aici e Steaua!